Vă salut, prieteni, și bine ați venit pe canalul Tutoriale Gratuite. În acest video vom vorbi despre o aplicație foarte utilă pentru fișiere PDF. Poate sunt printre voi elevi, studenți, chiar profesori, de ce nu, care folosesc fișiere PDF și în acest video voi prezenta o aplicație care vă ajută să faceți absolut orice cu un fișier PDF, de la conversii, la adăugat imagini, editare și așa mai departe, până la funcții AI foarte utile, precum traducere, rezumate, chiar detectarea anumitor cuvinte și așa mai departe. În acest video vom vorbi despre aplicația UPDF. Dacă vă plac astfel de videouri, nu uitați să apăsați butonul de like și butonul de subscribe, clopoțelul activat ca să fiți la curent cu ceea ce vom face în continuare pe acest canal. Astea fiind spuse, hai să trecem la video. Pentru acest video am luat și un fișier PDF pe care să îl edităm folosind această aplicație, așa că voi da click dreapta pe el și voi da Open With și îl voi deschide cu UPDF. Cam așa arată aplicația. Veți observa că la prima vedere este o aplicație relativ simplistă, zic eu destul de intuitivă, are două meniuri mai importante, aș putea spune, unul în partea stângă și unul în partea dreaptă. Practic, meniul din partea dreaptă este unul pe care îl veți folosi probabil mai mult, pentru că avem funcția de recunoaștere a textului, de exemplu, export PDF, putem să adăugăm o parolă PDF-ului nostru, putem să-l distribuim, putem să-l trimitem pe un e-mail și îl putem salva folosind alte formate. În partea stângă, de asemenea, avem alte funcții, de exemplu, funcția de comentariu, de editarea PDF-ului, de pregătirea unui anumit formular, verificarea textului, organizarea paginilor, decuparea paginilor și unelte pentru pagini. Da? Nu o să intru în foarte multe detalii, dar, de exemplu, dacă vreți să organizați paginile, dați click pe acel buton și veți putea să organizați paginile. Apoi, în secțiunea Edit PDF, care mi se pare una foarte utilă, ai câteva opțiuni, de exemplu, funcția de text, funcția de imagine și funcția de link. Poți adăuga chestiile astea în PDF-ul tău și observa că e ca și cum ai edita un document Word. Da? Dai un click și începi să scrii. Da? De exemplu, tutoriale gratuite și poți modifica dimensiunea textului, fontul, cum să fie aranjat textul, să fie bold sau nu, culoarea și așa mai departe. E foarte simplu. Dacă vreți să adăugați o imagine, dați click pe imagine, faceți aici un chenar practic unde vreți să adăugați imaginea și va trebui să alegeți imaginea pe care vreți să o introduceți. Foarte simplu, o puteți introduce, o puteți pune unde doriți voi în fișierul PDF, aveți funcții de rotare, de extragere, de decupare și așa mai departe. De asemenea, pe secțiunea link puteți introduce un link web sau un link către o pagină, deci și asta e extrem de simplu. Iar o altă chestie foarte utilă, în secțiunea Page Tools puteți adăuga un watermark, un background la PDF-ul vostru și chiar o porțiune care să fie partea de sus a PDF-ului și una care să fie în partea de jos pe fiecare pagină sau doar pe o anumită pagină dacă doriți. O altă funcție utilă este în secțiunea Redact. Da? De exemplu, puteți să mergeți pe Find Text and Redact și căutăm, de exemplu, un text. Da? De exemplu, this. Să vedem dacă îl găsim de mai multe ori, dar îl găsim doar o dată. Selectăm aceasta și putem să dăm click pe Redact și putem să aplicăm anumite funcții pentru a ascunde practic acel text sau acel cuvânt. Și acum haideți să vorbim puțin și despre partea de AI acestui program. Dacă mergem și dăm click pe UPDF AI în partea din dreapta jos sau Ctrl-E pe tastatură, ne va apărea această nouă fereastră unde putem să dăm click pe Get Started și va începe în primul rând să facă un rezumat al PDF-ului nostru. Bineînțeles că aici, având un PDF care conține text orem ipsum, nu vom întâlni nicio informație relevantă până la urmă. Însă putem să îi cerem diverse chestii, de exemplu Summarize PDF și va începe să ne facă practic un rezumat și observați că e foarte inteligent, își dă seama că este vorba despre un placeholder text orem ipsum și începe să facă un oarecare rezumat al fișierului nostru PDF. De asemenea, avem secțiunea de Ask PDF în care putem să întrebăm informații despre PDF-ul nostru și de asemenea avem și funcția de chat, da? Unde putem să întrebăm diverse topicuri neapărat legate de PDF-ul nostru. Puteți de asemenea să-i cereți și chestii de genul Translate PDF to any language. Nu suportă limba română, din păcate, dar suportă alte limbi și mă gândesc că majoritatea celor care, nu știu, studiați, aveți un curs sau ceva și folosiți PDF-uri, nu folosiți neapărat numai PDF-uri în română, dar bineînțeles că și pentru PDF-uri în română se poate folosi aplicația asta, mai puțin anumite părți legate de AI. De exemplu, dacă îi spun Translate PDF to Spanish, da? Și poate să facă chestia asta foarte simplu. De asemenea, am zis că avem și funcția de chat unde putem să întrebăm diverse chestii, ca și exemplu, putem să îi spunem să genereze un articol sau un eseu, da? Să spunem can you generate an article about grass. Și de exemplu, am întrebat chestia asta, bineînțeles prima chestie nu a putut să mă ajute pentru că am scris grass greșit, dar observați că în momentul în care am scris corect, începe să îmi facă un articol despre cuvântul grass pe care noi l-am selectat, ceea ce e foarte util. Dacă dați click pe prompt aici, veți avea mai multe opțiuni, Summarize, Translate și Explain, deci puteți să puneți să vă și explice PDF-uri, să vă facă rezumați și așa mai departe. Deci, per total, le zic eu că e o aplicație destul de utilă. Și în final, când vreți să exportați documentul vostru PDF, puteți să mergeți la File, Export to și aici veți avea toate formatele în care poate să vă exporte. Da? Aveți Word, PowerPoint, Excel, CVS, Rich Text Format, Text, Image, XML și HTML. Deci puteți face foarte, foarte ușor chestia asta. De exemplu, să merg la File, Export to și îl voi exporta ca și un document Excel și aveți, bineînțeles, posibilitatea de a selecta formatul, page range-ul și toate cele. Dați pe export și îl salvăm, de exemplu, pe desktop. Și observați că aici fișierul nostru a fost exportat fără probleme. Și bineînțeles că vei puteți folosi UPDF pentru absolut orice chestie pe care vreți să o faceți cu PDF-uri. Veți avea link-uri în descriere, dacă vreți să o testați, puteți să faceți chestia asta folosind informațiile pe care
care le veți avea în descriere. Deci cam acesta a fost videoul de astăzi, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și butonul de subscribe cu clopoțelul activat ca să fiți la curent cu ceea ce vom face în continuare pe acest canal. Am fost Emi, voi sus pe canalul oficial tutoriale gratuite. Până data viitoare vă zic la revedere!